Dragii mei, vă mărturisesc că acești gogoșari sunt una din conservele mele preferate. Îi pregăteam încă de când eram la mama acasă. Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi o să bucătărim ceva conserve pentru iarnă. Pentru mine este o adevărată plăcere iarna când deschid cămara și pun pe masă ceva murături, gemuri sau zacuscă. Îmi place să pregătesc tot felul de conserve pentru iarnă, iar ce vom pregăti astăzi este un adevărat deliciu la noi în familie. Acești gogoșari în sos de muștar se potrivesc perfect alături de cartofi, orez, friptură sau lângă o musaca. Ce gust bun au! Gata cu povestitul? Hai să-i dăm drumul la treabă și să vă arăt cum pregătesc eu gogoșarii în sos de muștar. Pentru această rețetă am folosit 18 gogoșari, 600 ml apă, 100 ml oțet, 300 g bulion, 200 g zahăr, 150 ml ulei, 150 g muștar, o lingură sare, 10 foi de dafin și o lingură piper boabe. Treaba este foarte simplă. Avem nevoie de gogoșari și sos. Mai întâi ne ocupăm de gogoșari pe care i-am spălat înainte, iar acum îi tăiem. În 4 și îi curățăm de semințe și cotor. Și tăiem iarăși în 2 pe fiecare. Pentru că ardeii mei sunt mai măricei așa, eu am să-i tai în 8 bucăți. Voi îi tăiați cum considerați voi. Ideea este să-i tăiați suficient de potriviți ca să vă încapă în borcan. Am terminat cu ardeiul și trecem la sos. Într-o oală încăpătoare și mai înaltă, adăugăm toate ingredientele în afară de ardei și mergem cu ea la foc. Apa, oțetul, bulionul, muștarul, zahărul, piperul boabe, foile de dafin, sarea și uleiul. Amestecăm foarte bine cu o lingură și mergem la foc. Luăm și ardeiul și haide! Am pornit focul, amestecăm și așteptăm să înceapă să fiarbă. Ideea este să se combine totul foarte bine, iar zahărul să se topească. Din momentul în care sosul începe să clocotească, lăsăm la fiert 2-3 minute. Bineînțeles, mai amestecăm din când în când și micșorăm și focul. Cu grijă, ca să nu ne ardem, adăugăm jumătate din cantitatea de ardei, pentru că nu vom putea să-l pregătim tot odată. Să nu-i dați drumul de sus, că altfel o să vă ardeți. Amestecăm ca să îmbrăcăm ardeiul cât mai bine în sos. Din momentul în care sosul începe să fiarbă împreună cu ardeii, lăsăm la foc aproximativ 10-15 minute sau până vedeți că începe să se înmoaie. Mie nu-mi plac să fie foarte, foarte moi, de aceea îi las puțin mai crocanți, adică aproximativ 10 minute. În momentul acesta, pornim cuptorul ca să sterilizăm și borcanele. Am pregătit un video special în care vă explic cum sterilizez eu borcanele. Îl găsiți aici sus și jos în descriere. Când timpul de fierbere s-a încheiat cu prima parte de ardei, cu ajutorul unei spumiere, îi scoatem într-un bol. Cu grijă, punem și cealaltă jumătate de ardei și continuăm să-i fierbem. Procedăm exact ca la prima tură. La final, când și a doua tură de ardei este gata fiartă, îi adăugăm și pe primii ca să-i aducem la aceeași temperatură. Amestecăm cu grijă, aproximativ 1 minut. Ia uitați ce frumos arată! Superbi! Cu grijă, scoatem câte un borcan de la cuptor și îl umplem. Oprim cuptorul și păstrăm borcanele în cuptorul cald până la umplerea lor. Așa trebuie să se audă când punem în borcane. Punem ardei și încercăm să nu punem la început sos, ca să putem să distribuim ardei în toate borcanele, iar la final umplem cu sos.
trebuie să aveți mare grijă și să umblați cu foarte mare atenție, pentru că lucrurile sunt fierbinți. Și ardeiul și borcanele. Când l-am umplut, îl dăm deoparte și continuăm cu celelalte borcane. Ca să ne fie ușor, punem sosul într-o cană și îl distribuim în fiecare borcan, cu grijă. Și gata. Fix. Am câteva boabe de piper. La fel de mare atenție trebuie să avem și când punem capacele. Așa cum știți deja, mie îmi place să pun etichetă la tot ceea ce duc în cămară, așa că scriem ce am făcut astăzi. Dragii mei, vă mărturisesc că acești gogoșari sunt una din conservele mele preferate. Îi pregăteam încă de când eram la mama acasă. După ce am terminat de etichetat borcanele, le acoperim cu pături și le lăsăm în bucătărie până se răcesc complet, după care le depozităm în cămară. Vreau să vă spun că încă am în cămară rămas de anul trecut și este extraordinar de bun și s-a păstrat foarte bine. Sper că v-am convins că este o rețetă super ușoară și rapidă, iar gustul lor va trebui să-l descoperiți voi. Mare atenție! Secretul acestei rețete constă în multă dragoste în pregătirea preparatelor pentru iarnă. Dacă v-a plăcut rețeta de astăzi, apăsați clopoțelul de notificări ca să nu cumva să ratați rețetele viitoare. Iar dacă vă este utilă, dați un mare like și distribuiți tuturor acest video. Și nu uitați să vă abonați! Încă ceva! Sper că nu ai uitat, gogoșarii în sos de muștar au alt gust dacă îi pregătești cu plăcere. Vă doresc să aveți parte de multă fericire și spor în pregătirea conservelor pentru iarnă. La revedere!